Intri într-o pădure de 70 de hectare noaptea în Codlea, lângă Brașov. Ai resurse limitate, peste 100 de vampiri te caută, ai 16 ore să supraviețuiești până la răsărit. E Fangland, primul eveniment de survival nocturn din România, inspirat din legenda lui Dracula. Daniel Bâcâilă, antreprenorul din spatele Fangland, a identificat că există o categorie de cheltuieli pe care oamenii nu o taie nici în criză: experiențele. Nu vinde o noapte în pădure, vinde o poveste. Fangland e un open world ca un joc video, dar în realitate în care tu iei decizii reale cu consecințe reale. Construiești un adăpost, formezi alianțe cu necunoscuți, faci misiuni pentru resurse și tot timpul vampirii te caută. Sunt 3 zone de intensitate, tu alegi cât de intens vrei să fie. Dacă Dracula e cel mai cunoscut mit românesc în lume, Fangland e primul produs care îl transformă dintr-o atracție turistică pasivă într-o experiență în care tu ești personajul principal activ. Asta valorează 100 de euro pentru 1000 de oameni care vor plăti dacă supraviețuiesc. Merg la Daniel Bâcâilă, fondatorul acestui concept. Bun găsit și mulțumim pentru prezență! Salutare! Bună ziua! Bună ziua și bine m-am găsit! E primul survival nocturn din România, inspirat din această poveste pe care nu o exploatăm suficient ca brand de țară. De ce acum și ce oportunități ai văzut în piață? Da, așa este. E primul eveniment de acest gen. Traversăm o perioadă în care oamenii caută tot mai multe experiențe și nu obiecte. Un obiect nou oferă satisfacție câteva zile, pe când o noapte de supraviețuire într-o pădure mitică devine o amintire pentru toată viața. Exact pe acest lucru am mizat și când am conceput Fangland. Pe această schimbare, publicul vrea emoții și povești, nu vrea doar un obiect de care se plictisește repede, să spunem. De ce acum? Am identificat o nișă complet nouă și neexploatată, mai ales că în țara lui Dracula, unde a luat naștere cea mai faimoasă legendă de groază din lume, nu există, sau nu a existat cel puțin până acum, un eveniment imersiv în care universul lui Dracula să prindă viață și vampirii să fie reali. Bun, acum mă gândesc și la amplasament în sine. Ideea e nouă cu open world în loc de un labirint clasic, adică cu ce te diferențiază și poate ce tip de experiență capeți atunci când nu mai e un escape room clasic, ci e o multitudine de soluții pe care le poți găsi acolo, nu e un număr limitat. Primul rând, este vorba de timp. Un escape room durează între 60 și 90 de minute. Fangland durează 16 ore. Apoi este exact trecerea aceasta la open world de care ați menționat și lucru care schimbă efectiv totul. În Fangland participanții dețin control complet asupra aventurii. Totul se transformă în principiu pe 3 coordonate mari. Participanții au libertate absolută și intră într-un spațiu imens unde nu mai au un scenariu predefinit. Nu există un punct de început, să spunem, și o finalitate clară. Nu te mai întrebi ce vrea jocul să fac și unde vreau să merg acum. Fiecare participant, practic, își poate stabili propriul traseu și poate să-și facă propria poveste. Din acest motiv, în Fangland nu există 2 experiențe la fel. Aparte de asta, este vorba de strategie și de fragmentare. Practic, acest tip de concept permite echipei, da, celor care vin în echipă, de exemplu, să facă strategii și să se împartă pe anumite zone și pe anumite activități. Unii dintre ei pot să aleagă să meargă să exploreze o zonă nouă. Ceilalți pot căuta resurse să-și construiască adăpostul. În timp ce ceilalți păzesc tabăra și păzesc resursele pe care le-au acumulat până în acel moment. Pe lângă asta, vorbim și de o explorare pură, să spunem, fără blocaje. Dacă ceva cuiva îi se pare prea greu, pur și simplu mută zona de pădure și își adaptează experiența la nivelul lui, să spunem. Da? Practic, participanții au în orice moment libertatea totală de a alege ce fac, când fac și cum fac. Daniel, există o diferență între cum trăiește experiența cineva care vine singur față de cineva care vine în grup, sau poate veni cineva singur acolo?
Da, sigur. Avem deja persoane care s-au înscris ca și participanți singuri și avem și foarte mulți care s-au înscris ca grupuri. Diferența între cele două, de fapt, ține de strategia abordată. Sigur că experiența este diferită pentru cei care vor și aleg să înfrunte vampirii singuri față de cei care vin în grupuri sau formează alianțe. Cel care vine singur poate trăi o aventură plină de adrenalină, fiind vulnerabil și neavând suportul grupului, iar cei care vin în grup își transformă experiența într-o aventură strategică, unde se împart responsabilitățile, așa cum am spus puțin mai devreme. Păi și ce mi se întâmplă așa pe scurt, că suntem pe final de discuție, dacă mă prind vampirii? Asta este cea mai faină dinamică din Te joc. fac și pe tine vampir și nu așa e? Nu. Nu e? La ediția aceasta am ales să nu facem contaminarea, să spunem, până la capăt, ci este o mecanică foarte, foarte faină în joc. În momentul în care o persoană este contaminată de vampiri, trebuie să meargă la tămăduitori și să obțină antidotul cu care își purifică sângele. După ce își purifică sângele, practic revine în joc și continuă misiunea până la răsărit. Daniel, mă uitam acum, te analizam așa și sper că abia ne-am cunoscut, dar sper că îmi permiți această alăturare. Mă uit la tine și am senzația că semeni cu Vlad Țepeș. Da! Tot în zona de Dracula, oricum, în funcție de cum interpretează fiecare, așa că următoarea idee de business ți-o dau eu, nu percep nicio taxă, nu percep niciun comision. Hai să faci și un loc în care să tragi pe cineva în țeapă și îți recomand politicieni, la cum arată politica de azi. Cred că ai primit foarte multe aplauze. Am plătit mult pentru asta, și am plătit să cu știi. toții, da. Și așa. Mulțumesc pentru idee. Vedem cum organizăm la Fengland, o special, o zonă din asta de Exact.